După ce faimoșii și-au votat concurentul spre eliminare, aceasta fiind Roxana Nemes cu 5 voturi, anunțul lui Daniel Pavel a venit ca un trăsnet în ambele tabere. O concurentă sau un concurent nu mai poate continua competiția, iar în această seară își va lua a rămas bun de la voi. Din păcate, visul lui sau visul ei se termină în această seară, acum și aici, în acest consiliu de eliminare. Trebuie să vă spun că decizia medicului a fost luată în urma unor analize amănunțite. Concurentul care din motive medicale nu mai poate continua Survivor România este Alin Sălăjean din echipa războinicilor. Survivor România este plin de surprize. Vorbeam de bărbăție, vorbeam că trebuie să fiu coerent în vorbire, în fapte, așa am făcut. Vă spuneam că voi pleca fără niciun resentiment, pentru că pe mine nu mă afectează nicio părere a unor oameni pe care îi cunosc de ceva timp. Mă afectează doar părerea prietenilor și a familiei. Am avut multe divergențe, am fost cel mai votat și am să încep cu cătă. Am spus în singurul interviu pe care l-am dat că nu am să-l iert niciodată, însă m-am gândit mai bine și spuneam: Iisus a iertat pe cel care l-a vândut, a iertat pe tâlharul care a fost lângă el și l-a dus în rai. Cine-mi permit eu să fiu un grăunte de nisip să nu iert oameni? Vorbeam de umilință și resentiment. Dar înseamnă că aș fi mințit. Astfel, Alin și Moroșanu au avut parte de o împăcare istorică la Survivor România. Cei doi s-au luat în brațe în consiliu, iar Alin i-a promis că va veni la toate galele lui de box. Cătă, să ne întâlnim cu bine, te iubesc și vreau să ne întâlnim acasă cu drag. În ce-l privește pe Musti, Alin i-a spus public că nu a reacționat niciodată la jignirile lui.